Mamă, dar ce urechi m-au făcut! Dragi copii, să vă spun o poveste de urat care s-a depus într-o seară depărtată. A fost seara de azi, a bătut numărul Crăciun, când Maria în casă sta, singură și se ruga. Dar deodată la fereastră o lumină strălucea, îngerul ca pe intrare și o venit să-i dădea. O fecioară prea curată, de ce binecuvântată, fereastră un buc prea curat și vesea în acum. Că la Ibrahim mare săvârșică a născut pe fiul sfânt Prunc Iisus din cer venit. Iar lumea a venit și nimeni nu l-a primit. Numai Prunc e cel cămin. Naște, noi au vestit. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, chip luminos, lăudați și cântați și vă bucurați. Miterul fășățel, puteri de bun băcel, lăudați și cântați.
noaptea. Noaptea ta. Pana. Între. Făină. Acer. Picare. Hamgur. Ator. Acer. Tum. Acerului. Atorul. Lumina. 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 Noaptea asta col. Cine știe spelul Romina? Noaptea asta colțere. Cântări. Cântări alese. Cântă Pe Domnul. pe Domnul. Sfântul Preamăresc. Pe Domnul Sfântul Preamăresc. Bucurie. Bucurie sfântă. Slavă. În noaptea. Dumnezeu Iisuse, onoare Iisuse, onoare Iisuse, plăcută Iisuse. Sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și luminestește. Steaua strălucește și luminestește. Că astăzi cu fata prea de vinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia. Fecioara Maria naște pe Mesia. Magii cunzăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să-L vază. Mergând după rază, pe Hristos să-L vază. Iată steaua ce lucește din răsărit ne vestește că aici în lume jos s-a născut Domnul Hristos. Ai crescut la forță, să ne gândăm colinde. Doi și. Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim din nou la tine, că venim din nou la tine. Drumul greu și-am obosit, drumul lung și-am obosit, de departe am venit, de departe am venit, și la Viflaim a fost, și la Viflaim a fost, Usta născut Hristos, unde s-a născut Hristos, și-a văzut și viața mamă, și-a văzut și viața mamă, pe care mai o cheamă, pe care mai o ca să nască pe Hristos, ca să nască pe Hristos. Târziu găsirea apoi, mai târziu găsirea apoi, un scaun mare de Dari, ce faci? Când scaun mare de dor. Și acolo pe vânt, și acolo pe vânt, s-a născut Domnul Hristos, s-a născut Domnul Hristos. Noi seara. În seara de Crăciun colindăm pe Facebook. Colind frumos, Domn. Domnul Iisus Hristos. Dani. De rac. Să luminos, colind Iisus Hristos. Încă. Hristos. Daria. Colindis. Sătărea. Sus. Omul ăsta. La creștin.
Daria! Daria!